Vă salut și bine v-am găsit la un nou vlog, de data aceasta de la mine de acasă și nu din fermă cum v-am obișnuit. Și de ce fac acest lucru? De vreo 3 zile în zona mea aici plouă infernal. Am tras speranțe spre dimineață că dăduse soarele, că se va îndrepta timpul, dar m-am înșelat. Așa că mi-am permis să răpesc 2 ore din timpul meu foarte prețios și să-l împart cu dumneavoastră și m-am decis să fac partea a doua cu și despre fonduri europene. Înainte de a începe, vreau să afirm doar câteva lucruri, cum o fac eu de obicei, înaintea fiecărui videoclip, pentru că, bineînțeles, așa mi-e felul și nu pot să mă abțin. Sunt foarte mulți oameni care apreciază ceea ce fac eu și din zi în zi descoper mult mai mulți oameni care sunt pe aceeași lungime de undă cu mine și consider și trag nădejde că această țară o să aibă un viitor, cel puțin pe ramura agriculturii. Nu vreau să o lungesc foarte mult cu această introducere, dar din păcate sunt foarte multe de spus legate despre acest domeniu, și anume domeniul agriculturii, iar cei care sunt cu adevărat interesați despre acest lucru, despre beneficiile, dar și dezavantajele acestui lucru, cu siguranță vor asculta de la început până la capăt materialul și cu siguranță vor avea ceva de învățat din aceste lucruri. Cine vrea doar să îmbogățească peste noapte bătând din palme, nu o să poată să facă treaba asta din agricultură. Cu siguranță sunt foarte mulți oameni în România care accesează și primesc fonduri europene în valoare poate de milioane de euro anual, iar ei poate nici măcar nu știu cum arată un porc sau o oaie sau o vacă, indiferent de ramura respectivă. De aceea, cine consideră că ceea ce spun eu poate fi transmis mai departe, ajungă și la urechile altor oameni care într-adevăr muncesc și se dedică agriculturii românești, puteți să distribuiți pe paginile noastre de Facebook, pe grupurile de Facebook unde sunteți, fie ele de agricultură, fie ele de animale, indiferent de grup, de natura grupului, dacă considerați că acolo aveți prieteni sau oameni care vor să audă ceea ce transmit eu și prin acest fel, poate, cine știe, lansăm un proiect, ne formăm o familie foarte mare sau un grup de Facebook foarte mare unde să susținem agricultura românească și tot ceea ce înseamnă proiecte și fonduri europene. Pentru că sunt foarte mulți tineri care vor să muncească, foarte mulți oameni care vor să muncească în România. Și din păcate nu avem loc de caracatița care ne-a pus tentaculele pe gât tuturor. Acesta este adevărul, din păcate. România este plină de corupție, iar lucrurile nu se vor îndrepta foarte repede și foarte ușor dacă noi nu luăm atitudine și nu începem ușor-ușor să punem semne de întrebare și să punem întrebări celor care ne conduc și celor care ne iau dreptul de a evolua și de a face lucrurile așa cum trebuie făcute. Sunt foarte multe de spus legate despre acest aspect și câte ilegalități se produc în România, mai ales pe partea agriculturii, pentru că acest domeniu mă interesează pe mine cel mai mult, deoarece acest domeniu mie mi se pare foarte important. Poate unul dintre cele mai importante domenii de pe glob, nu doar din România. Încheie această introducere prin a vă spune că din zi în zi rămân mai profund dezamăgit de oamenii pe care îi cunosc în mediul online, deoarece sunt total lipsiți de informație, dar totodată și refuză acest lucru, să se informeze înainte de a se apuca de un lucru sau înainte de a afirma un lucru. Partea proastă este că în România prostia este în floare și în continuă dezvoltare, iar tot ce este mai rău se mediatizează la televizor cât și în mediul online. România a ajuns așa din cauza noastră, pentru că noi am oferit prostie, iar cei care au iubit prostia și o iubesc au savurat-o ca pe o gogoașă. De ce am făcut această mică paranteză? Foarte mulți dintre dumneavoastră a rămas șocat când am aflat că nu știe ce înseamnă fonduri nerambursabile. Cineva din grupul nostru mi-a atras atenția, între ghilimele spun acest lucru, că pentru a putea accesa un fond european nerambursabil, ai nevoie de minim 40.000 de euro. Mi s-a părut absurd când am auzit și de fapt când am citit ce mi-a spus persoana respectivă. Bun, dacă am făcut introducerea, acum haide să intrăm în subiect și să dezvoltăm câteva idei. Cum am spus și în videoclipul anterior, dacă vrei să accesezi fonduri europene și vrei să muncești, trebuie doar să vrei să o faci. Nu să începi și să spui tot felul de întrebări și să mergi pe principiul că dacă se întâmplă nu știu ce, dacă pățesc nu știu ce, dacă nu am capre sau dacă nu am teren pot să-mi iau caprele, dacă nu am teren pot să cumpăr oile și așa mai departe. Fraților, luați-vă de treabă. În primul rând ce trebuie să faceți și am omis să spun în videoclipul trecut, duceți-vă la un sediu GAL din localitatea dumneavoastră sau dintr-o localitate apropiată. Și acolo o să găsiți absolut orice informație necesară pe care o doriți legată cu și despre fondurile europene și pe care puteți să le accesați anul acesta, pe care încă mai puteți să le accesați. Pentru că deja campania a început de depunerea cererilor
și, nu știu, probabil unii dintre dumneavoastră o să mai prindeți și ultimul tren. Eu vă ofer niște informații, dar aceste informații nu sunt foarte detaliate, pentru că dacă ar fi să stau să explic fiecare informație în parte în detaliu, asta mi-ar lua o zi întreagă să stau să vorbesc despre acest lucru. Și cu siguranță ar fi plictisitor și pentru dumneavoastră, dar totodată obositor și pentru mine. Iar într-un final, cu siguranță nu o să înțelegeți nimic din ceea ce vreau să vă transmit. De aceea am structurat câteva idei pe care vreau să le împărtășesc cu dumneavoastră. Bun, ești o tără pe treabă. Foarte mulți dintre dumneavoastră m-au sunat. Oameni cu capul pe umeri, oameni care vor să facă ceva, oameni cu care am avut ce să discut. Unora le-am explicat mai în detaliu, altora n-am putut să le explic pentru că timpul nu mi-a permis și a trebuit să ia mână. Vorbim mâine, vorbim poi mâine și poate n-am vorbit nici în ziua de astăzi. Haideți să stabilim un lucru. Cei care s-au apucat înaintea noastră de fonduri europene și au accesat fonduri europene, credeți că au avut o bază financiară enormă? Milioane de euro sau zeci de mii de euro puși la saltea, i-au scos și s-au apucat de treabă? Credeți că au avut moștenire, sute de hectare pământ de la strămoșii lor sau bunicilor sau așa mai departe și au făcut avere peste noapte sau îmbogăți peste noapte? Nu. Vă spun eu, a pornit de la zero. Deci pentru cei care au spus că avem nevoie de o bază financiară atunci când începem să pornim o afacere în acest domeniu, vă înșelați total. Acum vine vorba de ramura proiectului și pe ce ramură vreți să accesați proiect. Foarte mulți dintre dumneavoastră mi-a spus vreau să mă iau de oi, vreau să mă iau de capre, vreau să mă iau de struți, vreau să mă iau de dinozauri. Poți să te iei de ce dorești tu, dar detaliile proiectului respectiv eu nu pot să ți le dau pentru că nu știu pe ce proiect vrei să accesezi tu fonduri europene și pe ce anume proiect vrei să mergi până la sfârșit. Pentru că așa cum v-am spus, există o perioadă contractuală pe 3, pe 5 ani, pe 7 ani, depinde de proiectul pe care îl accesați. Aceste detalii foarte amănunțite vi le dau cei de la sediu GAL. La sediu GAL veți întâlni un om care o să vă ia în custodie, să spun așa. Este coordonatorul proiectului. Acel om se va ocupa de proiectul dumneavoastră, dar și de dumneavoastră, să vă îndrume și să vă explice ce aveți de făcut. Acum să fie cu iertare față de Dumnezeu și față de unii dintre dumneavoastră, dar cineva trebuie să spună și acest lucru. Unii dintre dumneavoastră și unii dintre noi chiar nu avem ce să căutăm și să ne încurcăm cu fonduri europene. Atunci când nu știi să citești două fraze și să legi două cuvinte, nu are rost să te încurci cu bani și cu gestiunea banilor. Neștiind ce ai de făcut, poate cineva profită de prostia ta și pe spinarea ta va absorbi foarte mulți bani, iar tu o să dai socoteală în fața instanței și o să ajungi la pușcărie. Deci aveți foarte mare grijă pentru că banul este ochiul dracului, iar dacă nu știi să-l gestionezi foarte bine și nu știi să gestionezi situația foarte bine, nu te documentezi foarte bine în domeniul respectiv, cu siguranță vei ajunge să dai faliment și să-ți blestemi singur zilele. Cum v-am mai spus, este un domeniu în care trebuie să fii non-stop în fundul animalului. Nu vă gândiți că o să luați bani sau o să ajungeți să luați bani și o să fiți mari patroni. Nu, niciodată. Ca în orice domeniu și orice ramură, trebuie să fii non-stop acolo, printre ele și prin activitatea fermei, ca să poți să o dezvolți și să poți să îți aducă cât mai mare profit. Lucrurile sunt destul de simple. Nu ai nevoie de absolut nimic în anumite cazuri când vin vorba de fonduri europene. Totul ține de tine, să te decizi ce fond european vrei să absorbi. În urma deciziei o să vezi mai departe de ce o să ai nevoie. Degeaba spun eu că ai nevoie de oi. Poate tu vrei să faci o livadă de pom fructiferi sau de aluni sau, nu știu, orice altceva. E logic, ai nevoie de pământ, nu de oi. Toate aceste detalii, foarte amănunțite, ți le pot da și eu, dar cum ți-am spus, mi-ar lua foarte mult timp. Cel mai bun lucru este să duci la un sediu GAL din localitatea ta sau în afara localității, iar acolo vei găsi toate informațiile necesare. Bun, haideți să încheiem acest videoclip, pentru că nu vreau să o lungesc ca și data trecută foarte mult, deoarece consider că prea multă informație o să vă obosească. Sunt sigur, sunt foarte convins, că foarte mulți dintre dumneavoastră, cu care am vorbit și în particular, o să înțelegeți ideile pe care am vrut și vreau să vi le transmit și sunt siguranță că o să vă ajute și pe viitor. În continuare putem ține legătura și ținem legătura, țin legătura cu foarte mulți oameni. În ultimele luni m-am împrietenit cu foarte mulți oameni care iubesc agricultura și animalele și vor să acceseze fonduri și consider că i-am ajutat foarte mult cu sfaturile mele. Dar în particular, acum la final haideți să vă spun un secret. Mie sincer, nu-mi plac genul acesta de materiale, pentru că pur și simplu stai pe scaun, transmiți niște informații și există posibilitatea, foarte mare chiar, ca pe parcurs telespectatorul să-și piardă interesul față de ceea ce vrei tu să transmiți. Dar de dragul dumneavoastră, iar la cererea dumneavoastră în special, am decis să fac și partea a doua, legată despre aceste
vestit de fonduri europene. Și în încheiere vreau să mai spun un singur lucru. Fraților, bani se fac oriunde pe acest glob. Trebuie doar să vrei să muncești. Atâta timp cât tu dai din mâini și din picioare și zi și noapte și alergi în stânga și în dreapta, vei face bani. Într-adevăr, sistemul de la noi din România spune foarte multe piedici în roată. Din păcate, acesta este sistemul în care trăim, iar 99% din populația României nu vor să schimbe acest lucru, pentru că fiecare în pătrățica lui trăiește destul de bine. Iar aceasta este un lucru foarte dureros, nu pentru noi, pentru generațiile care vor veni. Pentru că nimeni nu mai vrea să muncească, dar toată lumea vrea să trăiască bine. Iar acest lucru nu se poate. Întotdeauna o să existe diferențe sociale și diferențe între clasele politice. Așa că dacă vreți să schimbăm ceva în România noastră frumoasă, în primul rând, puneți mâna pe carte și documentați-vă și informați-vă. Nu trebuie să fii un mare Einstein, dar totuși trebuie să ai o bază teoretică. Iar în al doilea rând, puneți mâna și munciți. Apucați-vă de treabă. Indiferent de domeniu, indiferent de ramură, fiecare, începând de la o femeie de serviciu până la cel mai mare director sau cel mai mare funcție din statul acesta român, trebuie să muncim. Fiecare trebuie să avem rolul nostru în această societate și lume în care trăim. Suntem precum un cuib de furnici. Și într-un cuib de furnici, fiecare furnic are rolul ei. Nu toți putem să fim egali și nu vom fi niciodată egali. Indiferent de ce vom face sau de ce vom vrea să facem. Și cel mai important lucru pe care am vrut să vi-l spun încă de la începutul videoclipului, nu mai mergeți pe principiul am pile, rezolv, fac și mă descurc. Nu, fraților, încercați să vă descurcați cu ajutorul minții dumneavoastră și a ceea ce vreți să faceți. Cu siguranță un om care vrea să construiască ceva în viața lui și să lase o moștenire materială, dar și morală, sunt absolut sigur că o poate face și fără ajutorul nimănui. Și aici mă refer la șpagă sau la relații, la pile. O poate face cu ajutorul minții lui și cu atitudinea lui față de domeniul respectiv și față de ceea ce vrea să facă. Vă spun eu care este secretul și cea mai importantă relație și pilă pe care ne putem baza în viața aceasta. Este Dumnezeu. Dumnezeu este singurul care ne poate salva de orice situație și care ne poate ajuta în orice situație. În rest, toți sunt niște câini care ne-ar mânca de vii. Iar cu acest lucru eu închei acest material. Până data viitoare când ne vom vedea și ne vom regăsi la un nou vlog, vă salut, vă respect, vă mulțumesc încă o dată pentru susținerea acordată și să ne auzim cu bine. Sănătate și numai bine!